Destul de multe provocări astrale pentru cei care s-au născut în zodia gemenilor. În afara faptului că soarele tranzitează casa a șaptea a relațiilor parteneriale și le dă o dinamică specială, chef, entuziasm, plăcere, bucurii, surprize sau situații care se desfășoară repede și bine, iată că mai apar încă două ipostaze favorabile care nuanțează, completează, amplifică sau poate chiar schimbă întrucâtva datele de până adineauri ale cerului astral, ale temei celor născuți în zodia Gemeni. Astfel, chiar guvernatorul lor, planeta Mercur, intră în ziua de 5 decembrie, tot în Săgetător, prin urmare tot în opoziție cu soarele lor, dar este un factor favorabil, le permite să desfășoare o întreagă argumentație, să aducă explicațiile necesare sau să poarte un dialog de pe principii corecte, legale sau avantajoase pentru ei. De acum încolo, Mercur pentru niște săptămâni va fi un aliat bun chiar și atunci când va fi vorba de conflicte, dispute, procese. Probabil că acolo unde există în desfășurare astfel de fenomene cu conotație juridică sau cu componentă legată de noțiunile dreptate, echitate, adevăr, restabilire a unei situații de drept sau a faptelor așa cum s-au produs, în vederea și a respingerii unor acuzații, toate aceste elemente sunt încă active. În ziua de 3 decembrie se produce fenomenul de lună nouă pe semnul gemenilor, tot în aceeași casa șaptea de care am vorbit și până acum. Prin urmare, aici unde este vorba de relațiile matrimoniale, căsătorie și divorț, partaj, părăsire, certuri, împăcare, înțelegere, negocieri cu străinii, semnare de contracte, audiere de poziție, procese în pronunțare sau în desfășurare, aici este greul din punct de vedere astrologic, de aceea spun că aici s-ar putea să se înregistreze mai multe evenimente sau un aspect important din viața unor nativi din zodia gemenilor să capete un statut special, o pondere, tocmai prin acest accent pe care planetele îl aduc. Dar eu cred că nota generală este una pozitivă sau favorabilă, ori care poate să fie inteligent speculată. Celălalt element important al săptămânii viitoare pe care o analizăm este marcat de trecerea planetei Marte în zodia Balanței, respectiv în casa a 5-a acestor nativi. Evenimentul se va produce pe 7 decembrie și chiar dacă din această schimbare de statut gemenii nu vor putea să beneficieze în primele ore de ceva concret de pe urma acestui nou traseu, îi asigur că vor avea destul timp până pe 26 iulie 2014, să tot extragă semnificații și consecințe. Îi marchează în special pe cei tineri, le dă un soi de năvală afectivă, de imprudență sentimentală, ba poate chiar și de dezordine senzuală și sexuală, de aici tot felul de conflicte, certuri, împăcări, părăsiri, răsturnări de situație sau situații similare care nu pot să fie tranșate. Câte cineva are doi sau, în sfârșit, putem înmulți 4-6 iubiți, iubite, nu renunță la niciuna, se ceartă cu toate, le iubește pe toate și, uite așa, își complică viața. Este un factor bun până la un punct pentru toți cei care lucrează într-un domeniu al scrisului, al comunicării, al unei activități publice. Este întrucâtva bun pentru toți cei care au copii, dar atenție aici, lucrurile sunt pe muchie de cuțit, pentru că în permanență relațiile între părinții din zodia gemeni și copiilor riscă să se deterioreze pe fondul acuzațiilor, certurilor, pedepselor, uneori excesive, sau măsurilor drastice și nepedagogice, luate în momentul cel mai puțin potrivit sau luate mult prea târziu.